Bună, astăzi vom face un nou videoclip. Sunt pe contul surorii mele Bezea 448 și s-a adăugat un nou event, Scoob. Dăm visit, dăm next, teleport și așteptăm. Ne-a teleportat în acest loc. Vorbim cu Scoob. Așteptăm, nu vă traduc pentru că nici eu nu știu ce înseamnă. Da, vreau să vă spun că eventul ăsta dispare pe 18 mai. Grăbiți-vă, luați cât mai puteți. Ne va da mașina și noi vom merge undeva. Nu vă spun unde, că o să vedeți. Am dat decline pentru că nu fac trădări în timp ce vorbesc cu Scooby-Doo. Mie îmi place mult Scooby-Doo. Vouă, scrieți în comentarii dacă scrieți. Și ajutați-mă, tot nu am găsit ceva cu care să filmez. Hai, vă rog, dați-mi idei cu ce să filmez. Cu ce să filmez, nu ce să filmez. Ca să se înțeleagă de data asta. Acum, vedeți, ne-a dat mașina misterelor și acum mergem după săgeți. Mașina e mai greu de condus decât celelalte mașini mai mici. Eu de obicei conduc mașini mici, uitați. Mă ciocnesc în continuu. Vedeți? Așa. După cum puteți observa, mergem la camping. Acolo o să ne dea ceva. Așteptați să îmi scot mașina ca să pot merge, că nu mă lasă să merg pe acolo. Așa. Și mergem. Că va fi ceva acolo și o să vedeți. Uitați-ți garda. Trebuie să o luăm și acum ne duce iar săgeți. Trebuie să mergem la... O să vedeți voi. De data asta merg cu monociclul. Nu, mai bine merg cu bicicleta, e mai rapidă. Așa, voi ce ați mai făcut? Cum e în carantină? E oribil la noi. Bine, mergem pe... Nu contează pe unde o luați, trebuie doar să mergeți după săgeți. Când ajungeți, o să vă spun eu ce trebuie să faceți. Nu-mi plac momentele de tăcere. Să-mi scot bicicleta că acum trebuie să vorbim cu Scoob. Iar nu vă traduc, așteptăm. Acum mi-am pus garda, vedeți? Și în câteva secunde, minute, nu știu, o să avem surpriza. Dăm decline. Dăm next. Close. Și uitați, ne-a dat mașina misterelor și ce mai e cu noi? Scoob! Scoate mașina misterelor și Scooby-Doo e fly ride! Yay! Ce mă bucur! E primul nostru pet fly. Da, grăbiți-vă, nu uitați, se scoate pe 18 mai. Grăbiți-vă! Da, nu e obligatoriu să-l luați. Dacă nu vreți, nu trebuie să-l luați. Dar noi îl luăm pentru că e tare și nu avem peturi fly ride. De asta. Bine, și cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem și ne auzim data viitoare. Pa!